Salutare oameni buni și bine ne-am regăsit la un nou clip. Astăzi vreau să vorbesc despre, eu le-am pregătit aici, nucile verzi. Ce pot să vă spun despre nucile verzi? Că sunt foarte bune, că deja a început perioada în care ele pot fi consumate, dar, vedeți, sunt protejate de această coajă. Această coajă care, odată eliminată, înlăturată să spunem așa, ne creează mari probleme. Nucile verzi. Și să încercăm să facem ce trebuie. Ia priviți. Deci nuca începe să arate a nucă, să spunem așa. Deci, într-un cuvânt, nuca a început să fie bună de consumat. Dar ce facem noi? Că după ce am umblat cu mâinile pe aceste coji, începem să ne murdărim. Lasă niște pete așa pe piele, pe care le scoatem foarte greu. Bun, acum în ziua de astăzi există tot felul de soluții pe care le putem aplica și scăpăm mai ușor de aceste pete. Dar acum ceva timp, vă spun sincer, că nu existau acele soluții și trebuia să folosim așa, ca ce găseam noi prin gospodărie. Haideți să vă dau câteva soluții, poate și dumneavoastră aveți nevoie sau veți avea nevoie, sau pentru copiii dumneavoastră, de una dintre aceste metode, ca să le puneți în practică la dumneavoastră în gospodărie și să scăpați de acele pete inestetice care rămân pe piele. Bun, una dintre acele metode, toți avem prin gospodărie, sau o roșie necoaptă, o pătlăgică, cum spunem noi. O tăiem și unde avem zona afectată de acele pete, plecăm bine, după care clătim cu apă și petele dispar. Una dintre metode. A doua metodă, care mi se pare la fel de simplă, este sucul unei lămâi. Deci se ia o lămâie, se taie pe jumătate sau, mă rog, în mai multe bucăți, stoarcem bine într-un pahar și acel suc îl aplicăm exact pe acele pete care au rămas pe piele. Și acele pete vor fi eliminate. Dacă nu sunt eliminate acele pete, putem să mai adăugăm după ce am spălat bine cu sucul acela de lămâie, putem să adăugăm și niște sare. Da, sarea de bucătărie, frecat bine, clătit cu apă, nu vă afectează nici pielea. Toate soluțiile care vi le spun eu nu o să vă afecteze pielea. Și pielea noastră, în cea copiilor, să spunem așa. Și după ce am clătit bine cu apă și săpun, am scăpat de pete. O altă soluție pe care putem să o folosim, eu să pun mâna aici ca să nu facem vreo reclamă, este bicarbonatul de sodiu. Bicarbonatul de sodiu acționează foarte bine și vă spun sincer că în combinație cu detergentul de vase face minuni. Deci la fel elimină toate petele și lasă pielea exact cum a fost și înainte, curată, fără să provoace răni sau, mă rog, vreo alergie sau ceva de gen. Și sunt mult mai multe. Pastă de dinți, la fel, coperiuță frecat pe mână, la fel scoate pata ce a rămas acolo pe mânuță. Spiritul medicinal. Pun niște vată, tamponăm bine zona, lăsăm să acționeze o perioadă, după care clătim, 100% vor dispărea petele. Oțetul acționează la fel, ținem mâinile într-un recipient în care am pus oțet și apă și la fel petele vor fi eliminate. Deci eu v-am spus câteva metode prin care noi putem să scăpăm de acele pete inestetice, mai ales acum că deci copiii noștri o să înceapă școala și inevitabil o să mai mănânce și ei câte o nucă. Și vă dați seama, fata aceea nu dă bine. Eu când eram mic aveam destul de multe mustrări verbale, să spunem așa, și nu numai verbale, că știți, acum câțiva ani mai erau aplicate și alte metode. În momentul când veneam acasă plin murdar și pe mâini și pe haine, cu urme de la nucile pe care eu le-am mâncat, mic fiind, să spunem așa. Tot că vorbeam de haine, haideți să vă spun și despre haine. În afară de înălbitorii pe care îi folosesc zilnic doamnele noastre în gospodărie, haideți să vă dau și o soluție pe care, mă rog, poate unii o știți, poate nu o știți. La fel, unde a rămas pata pe haină, unde ne-am șters noi sau copilul și a rămas pata aceea inestetică de la nucă, pe acea pată punem o cantitate de detergent de vase și după ce acționează câteva minute, picurăm puțin oțet. Lăsăm să acționeze un sfert de oră, 20 de minute, după care spălăm bine și clătim.
și la fel totul este rezolvat. Deci, oameni buni, eu v-am spus câteva metode prin care puteți să evitați aceste probleme. Să vă murdăriți pe mâini sau hainele. Cel mai simplu, vreți să mâncați nuți, luați niște mănuși și ați scăpat de toate probleme. Nu mai trebuie să faceți absolut nimic. Dar dacă nu aveți mănuși și pățiți ceea ce v-am spus, adică vă murdăriți hainele sau mâinile dumneavoastră, puteți să puneți în aplicare una dintre metodele pe care eu vi le-am spus. Deci, oameni buni, cam asta a fost pe ziua de astăzi. Sper că v-am fost de folos. V-am dat așa câte o informație pe care poate că unii o știau, poate că unii nu o știau. Dacă v-a plăcut și ați găsit ceva interesant în acest clip și nu numai, în clipurile mele, puteți să vă abonați, puteți să dați un like, să distribuiți. Este gratis și nu vă afectează cu dumneavoastră cu nimic. În schimb, pe mine m-ar ajuta foarte mult. N-am decât să vă urez toate cele bune și să ne revedem cu bine. Și neapărat să ne vedem sănătoși. Toate cele bune!